Bă, fără atingi, mă! Fără atingi, stă înapoi, fără atingi. Băi, asta, mă, băi, asta, mă, dacă. Așa. Gata, mă. Hai. Mai bine-s, mă! Hai, că mă. Ia, mă, atingi. O atingi, mă, o atingi. O atingi. Ai atins ca aude, mai fă o dată, băi. Ala până la fete când atingi, pula mea, ai zis că ai făcut bol. Dar nu te invitezi. Bă. Hai-mi bag până în capul voi. Dipidor, bă, dipidor, că ai văzut cum am făcut eu. Face, mă aude, aude, Ia, hai. Ia, hai. Față-ți și ăsta. Hai. Hai, direct. Dar eu nu țin picioarele așa, acela foc, să țin picioarele așa. A, pula, nu pot. Bă, lăsare, nu mă scoate, n-am trăbit, ați că ai făcut bol. Băi, că la cineva caie boca. Atingi cotul? Atingi cotul cu piciorul? Băi, ce crezi pe Dumnezeu, pe tine? Atingi cotul cu piciorul? Au tot atingi? Da. Eu caut. Așa. Ai văzut? Ia. Era pula cu capul. Hai, ia uite-o și ăsta. Era pula cu capul, ai zis, mă. Ame sărăcu. Nu poți să ți acolo și pula mea sunt. Băi, sar cu viteză, sar cu viteză dacă nu poate de pe loc. Ia viteză. Uite să ai așa normal, uite așa să ai, uite așa. Așa? Da. Băi,